Viața. Băi, fii atent ce spun. Bang B, Faust, 2x2 sesiune. Let's play. Eu la 20 de ani aveam 30, 40 de grade, beau doar 50. Cu zeci de nebuni, zeci de nebune, povestește la lume. Spune-le, cine e mărimea sa? Gras original, păslana s-a bazat, plata s-a încasat. Gratus, marfa la bazar, fata mea dansa din bulbazar. O iau cum pasat, pe patru de-astea rotunde mă. Cred că am ascultat-o de vreo zeci de ori melodia asta, dar n-am înțeles prima rimă. Eu la 20 de ani aveam 30. N-am înțeles. 40 de grame, beau doar 50. Unde mă fac? N-observat seara, la fumat seara. Toți golanii stau pe tonă, la fumat seara, la fumat seara. Hai mă. Ce drag. Dealerii alergă rar seara, una, două, multe. Bine că m-am lăsat de țigări, acum nu mai stau cu băieții la fumat. Alea, care-i treaba, valea, dacă n-ai bani, nu mă auzi ce n-ai ba. Nu-ți da hud nici n-ai ba, n-am BMW nici mai ba. Dar pot să dau cuvânt să o primesc cândva. Contra mine, cu și fără acte pe-a. Ios, ce nu te baga bun ce poate bea. Dar nu-i niciodată beat așa, că mai bea ceva. Marfa mea, în format audio digital, belea. O vindeam oriunde mergeam și mă petreceam. Am vândut și la străina conta că nu înțelegeau. Le ziceam, cu the be the best și o poză făceau. Ies pe geam, vai ce repliceam la Gagi Kitchen. Le ziceau, mânca ne-a spis, dar zic ce-ai fă febriceac. Știm ce aveți între picioare, potolește-o pe fecioară. Cioară că se ceartă singură ziceală. Se-mi plăticeau vorbe, tot le ziceam. Unde scuipam eu, novicii linceau. Pe pula mea, deși cu cerniceam. Are darul povestirii în rime. Chiar dă foarte bine. Știe să spună o poveste în rime. Ceea ce nu toată lumea poate să facă. Eu așa o văd cum o dă el. Niciam, i-am cucerit cum puterniceau. Zic încetul ceau. Ce-ai făcut, Johnny, ce-ai făcut? Ți-a plăcut prea mult și doare buba cu te dai bătut. Tot ce-a luat contact cu talpa mea s-a scufundat de mult. Dar m-am dat bine cu rechim pe crime după geamanduri. Nu degeaba-n duc și în drum unii oameni buni. Înapoi la drum, dacă-mi cont milioane-mi pun. Nu sunt cel mai bun, poate sunt, dar mă doare în Bamba ca what the fuck e party na di place motherfucking yes funny yes dacă nu mai yes funny yes plata what the fuck e party na di place motherfucking yes. Se vede, frate, se vede de la 1000 de kilometri că îi place ceea ce face. Chiar dacă acum recent, să zic, un an jumate a explodat. Toate la timpul lor. Dar se vede cât de mult iubește treaba asta. Și poți să-l... De fapt... Nu știu cum să formulească, mă gândesc cum să formulez și o să spun. Yes, motherfucking yes, iubesc asta. Nu-mi place să fiu refuzat. Nu te fute grija ce și cum. Dacă am zis o faci, școala veche dupe-o de borfași. Se face deranj cu Bobo, Coco, Gigi, Harvey, Pași. Sifoneală, marș prin oraș, tot în haine largi. Am dus bagabonța la rang de artă. Prin oraș, tot în haine largi. Tomis straight, Tomis nord, punem Constanța pe hartă. Constanța Pitești, motherfucker. Ne-am găsit la București să facem artă.
Bașca artă, frate. Artă pură. Uite cum dă din cap aici pe piesă. Yeah, yeah. Dacă doar nu vrei bani plec, nu-mi pas. Ești pleaf, ei plas. Banii nu contează, ba contează. Fără ei nu prea bagi în plasă. Se duce acasă, negreșit. Poți să faci bani ilicit, dar tot contribui la economia țării. Și într-o zi, niște băieți se vor gini că ai cheltuit cam mult. Dar banii de unde, cum? Ești nebun? Nu te-ai gândit la asta, nu gândește-te acum. Spui că te-ai gândit, nu te-ai gândit destul. Nu zic gabori, de easy, dar de lanț mai spun. Ai cât o asigura, frate? Ești băia, frate? Toți băieții vor să fie acum ca tine. Nu reușește nimeni, păcat, frate. Vezi că ești genul ofticat, frate. Zâmbești cu mâinile la spate, frate. Ești în spate, frate. Măcar dacă aveai cine știe ce spate, frate. Când se învârt sume mari, nimeni nu ți-e frate, frate. Banii sunt rău necesari. Asta cu dacă ai ceva la gât, ești asigurat. E cu două tăișuri. A, normal se zice, da, dacă ai un lans la gât. Adică, acum na, depinde cum o vezi. Poți să spui că omul ăla are un trai cât de cât decent, dar nu poți să bagi până în foc. Necesar, necesare fapte, dar în afară de avocat nimeni nu ține parte, frate. Yeah. Dacă vrei bani pleacă, dacă nu vrei bani pleacă. Asta cu avocatul depinde de circunstanțe, nu ține parte. Și acum intră Faust. Mai intră? Sau? Știu că e mai greu de înțeles. Se parte, frate, yeah. Dacă vrei bani pleacă, dacă nu vrei bani pleacă. Știu că e mai greu de înțeles. Dar știu că unii o să înțeleg. Creează lacune cu mult se usucă în timp ce alții se șterg la cur cu hârtii de 100. Nici nu pot să-i sufăr culmea. Mă încruș și mă supăr că lumea se surpă când tu vei. Deci are omul ăsta un timbru că-l iubesc. Deci nu știu, frate, dar are un timbru de... Hai de cap, mă... Normal ce mărul s-o sugă, imagine sumbră și de-asta vreau bani sau măcar cât să-mi ajungă, dar să fac fără vacan la modul. Sunt împrinsă silnic, de-asta fac calm. Calcule totuși, mă cred în tot ce-mi fac, e dacă am și planuri mari, da. Dar totuși nu-mi vorbește, știu cum o vede. E greu, bă, e greu cum o... Cum o zice și el, trebuie să fii mereu în priză. Haide că în fiecare zi să fii băgat în priză. Treaba asta e foarte, foarte grea. Foarte, foarte grea să fii în fiecare zi în priză. Pentru că ai momente când mai cazi, mai ești demoralizat, n-ai chef de nimica și în momentele alea e foarte greu să ieși, să-ți ieși din stare, să-ți ieși din confort, să zic așa. Dar e bine dacă poți să-ți ieși din starea aia. Și să-i dai înainte. Nu vede doar bani, iar tu-i bogat sufletește. Unul sparge pe un gram, altul din asta trăiește. Unul mai deștept a zis că prostia se plătește. De la trecut la viitor, de la hârtii la cripto. Sper pe la sfârșitul vieții să zic că am lovit-o. Că am băgat putere, cilindri și nitro. Să avansez de parcă orice pas în față ar fi doar un intro spre un viitor capitol, în care ca printr-o minune n-am mai duce grija zilei de azi sau de mâine. Nu vreau totul sau nimic, vreau totul că am primit. Pun ambele mâini, număr pe degete, se întoarce în zecit. Bă, e bun asta că vrei totul că am de mic. Pentru că în țara... Acum zic ceva ce-o zis Mugur Mihăescu. E nasol să fii sărac într-o țară atât de bogată. Yeah.
Dacă vrei bani, pleacă. Dacă nu vrei bani, pleacă. Știu că e mai greu de înțeles, dar știu că unii o să înțeleagă. Dacă nu vrei bani, pleacă. Nimănui nu-i pas pe stradă. Ești fraier, iei țeapă. Ai coaie, o arzi mahă. Dacă vrei bani, pleacă. Pus o zidu ca să se înțeleagă. Imaginează-ți că ai un văr de gradul 3 și lași în casă nesupravegheat câteva ore cu un zban pe masă. Când te întorci, privirea lui între negru și roșu. O să o gândească, speră să nu o făptuiască. Pentru unii doar un tank înseamnă o sumă uriașă. Și zici că ție... Asta cu ai un văr și lași bani. Povestea odată bune mea că mergea la o femeie și făcea curățenie. Femeia aia, na, era foarte bogată. Și mai lăsa acolo câte... Da, mai lăsa așa, să vadă ce și cum. Și... În mare parte, cam așa încearcă omul cu bani pe omul sărac. Să vadă ce fel de caracter are. Bunica mea, fair play, respect. Că ții în pula mea o casă, în cel mai bun caz o chirie mai frumoasă. Man, ispita banilor călăuzească mintea celor slabi și lacomi. Dar să se ferească orice suflet de această mișelească manieră ce se aplică nu doar în cartiere, everywhere, yeah. Dacă vrei bani, pleacă. Dacă nu vrei, pleacă. Știu că e mai greu de înțeles, dar știu că unii o să înțeleagă. Dacă vrei bani, pleacă. Dacă nu vrei bani, pleacă. Știu că e mai greu de înțeles, dar știu că unii o să înțeleagă. Tot stau și mă gândesc, oare cât s-a lucrat la melodia asta, la piesa asta? Tu îți dai seama câtă inspirație îți trebuie aici ca să faci așa ceva? Viața asta e amalgam, pare o piesă ce n-are toate notele în aceeași gamă. Mă apuc de treabă fără scuze, calmă, începe să mă amuze când simt că pătrund de energia palmă. Am deschis o portă, fac ce-mi place după ani în care am simțit o neliniște ce nu mă lăsa-mi pace, par ceva și nu-s. Îți mulțumesc de spus dacă ai ajuns să tragi concluzii proaste că ești tu confuz. Totuși, cred că mă confuz, scuze. Dacă vrei cu tot din adinsul să mă ai pe buze, sunt serios subtil și atunci când râdem și când stau la buze. De-aia zic protecțione cum face un sirop de tuse, că e posibil să-ți bag în drive ca un CD. Bă, da, cred că cel mai greu în viață este să-ți găsești vocație, să vezi pentru ce ești tu bun pe lumea asta. Și sunt alții care descoperă la o vârstă foarte înaintată. Da, nu știu de ce îi dat să fie așa. Sunt alții care se nasc cu talent de mic, cu dar de la Dumnezeu, alții care îl găsesc în timp. Asta n-am înțeles-o, dar și dacă ai un talent de mic și dacă nu l-ai și vrei să faci ceva, sau cum să formulez, dacă ai un talent de mic și nu te duci pe el, ăla care nu are talent te depășește tot timpul. Dacă, dacă, nu știu, unul inteligent și se ocotește la secundă și unul care nu poate să facă treaba asta și are multă experiență în urmă, care învață și se ține de treabă și ăla care doarme pe ureche,
ăla care n-are talentul de, o să-l depășească mult. Pentru că până la urmă experiența vorbește. Dar cel care are talent o să fie mult mai ușor. City, un joc care să semene leit cu Vice City. De la piase de uniri, hai sitin. Ca așa e peste tot pe aici, ori fără I'm sitin. Pa simpli par, s-ar dicti par. Fac cât pot de bine, mersi de întrebare. Lasele mete întrebarele, zic real că dacă fac cum pare. Viața asta e așa cum e, nu doar așa cum pare, știi? Nu crezi, nu mișcă tot ce, tot ce trăiesc. Și nici nu concep să mă opresc. O simți-n voce, da, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun. Nu crezi, nu mișcă tot ce, tot ce trăiesc. Și nici nu concep să mă opresc. O simți-n voce, da, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun. Ca vinii să pierzi cu următorul. Da, l-am mai văzut pe Faust în colaborare cu... cu Subcarpați. Următorul album, tot ce dau mai... Nu concep să nu mă opresc, o simți-n voce. Da, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun. Ca vinii Zapiens cu următorul album. Tot ce dau mai bun fac cu proce dau străpunii. Că nu a stăpân și nu mă pot stăpâni. Stăm până târziu la pâlnii, urcăm până atinge culmea culmilor. Parcă mă lovesc de un recul minor. De nu iau viața-n pierd că nu pot să-l curmi loc. La milă cum fac alții, dar să zic că-i dreptul lor. Doar trebuie să știi real că tot ce faci are urmări. De-aia nu las nimic pe urmă. Oricât te duc pe umă, ridic sacul, chiar te ridic ori de greu. Sau cumva e mai plin decât credeam, dar trag de el. Că dacă nu-l fac eu, n-o să tragă nimeni în locul meu, așa că mă joc chiar dacă nu mai văd ca pe o joacă. Poate vin... Bravo, Faust! Dacă nu, o să... dacă nu tragi tu, n-o să tragă nimeni în locul tău. Fact! Da, joacă peste ca o joată, dar hip-hop un geacă. Exprim orice trăiesc, nu mă feresc și mai ales să știi că nu mă opresc, mă mișcă tot ce, tot ce trăiesc. Și nici nu concep să nu mă opresc, o simți-n voce, da. Tot ce am mai bun, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun. Nu mă opresc, mă mișcă tot ce, tot ce trăiesc. Și nici nu concep să nu mă opresc, o simți-n voce, da. Tot ce am mai bun, tot ce am mai bun, tot ce am mai bun. Tot ce am în mine, tot ce am pus în foi. 21 grame suflet bine strâns în folie. Nu de nevoie, intră voit pentru voi. O dăm unul la unul la un doi pe doi, yeah. Dăm unul la unul, la un doi pe doi. Foarte tare, foarte tare. Și dai seama să cânti atâta și să nu greșești. Dai seama dacă ai greșit, dacă ai greșit un cuvânt sau ceva, trebuie să reiei ca să nu stai să editezi. Dacă stai să editezi, când dă el pe piesă, nu mai, nu o să mai, cum să spun eu, nu o să mai fie așa de credibil, să zic. Da, cam asta a fost reacția mea. Piesa asta mi se pare demențială. 2 pe 2 sesiune. Respect, Faust. Respect, Punk B. Big up, man. Să aveți o zi frumoasă în continuare. Eu am fost Shopee. Nu uitați like, dislike, abonare, click bell. Pace.